Salutare prieteni, revenim cu un nou video. Am mai făcut câte un alta pe aici. Vreau să vă prezint și vouă. Poate vă dau și vouă idei. Acea trapă pe care v-am spus că am astupat-o. Așa. Aici o să vreau. Aici am un geam. Vreau să pun un geam plexiglas de 8 mm, în așa fel încât să se aprindă foarte frumos aici, să vadă totul superb. Mai departe, o chestie provizorie. Logic, casetofonul merge pe 12V. Pentru acest lucru aici avem și o telecomandă în care putem să schimbăm nuanța la lung. Așa. O putem stinge, o putem aprinde, putem să facă precum pomul de Crăciun. O să o lăsăm așa ambiental. Senzorul l-am pus pe aici, nu știu cât este de bine. Așa, acolo am băgat senzorul. Mai departe, vreau să vă arăt altceva. Vom merge afară și vă arăta că tura asta nu avem baterie. Am reparat lumina și afară. Totul e pe LED. Deci, așa de să vă prezint aici, trebuia să vină bateria. Momentan nu avem la noi. Cablu care alimentez aerul condiționat, da? Minus și plus. Cablu care teoretic trebuie să vină de la încărcătorul rulotei și cablu care pleacă către mover. Cablu care pleacă către mover, cablu la încărcătorul rulotei și cablu de la aerul condiționat. Pentru că asta vară n-am fost pregătit, am forjat un pic și după cum vedeți s-au cam încins aceste cabluri. Bun, le vom schimba, vom pune alte cabluri, voi reface toată instalația. O să vă arăt și ce cabluri vreau să pun. Cea mică de acolo o să tragă rulota și cu ea vom pleca, că vom trage rulota. Așa. Haideți să vă prezint acum după cum vă spuneam, vom înlocui cablurile pe aici cu așa ceva. Da? Deci e un pic mai mic decât degetul meu. Ok. Vom avea cablu de minus. Așa. Vom monta siguranțe. Siguranță. Da?
două 40 de amperi, una de 60 de amperi. Și aici o să fac o modificare, pentru că această jucărie are 90 de amperi, da? O să trească să pun 80 de amperi. Ok, se vor modifica. Momentan sunt puse doar pentru test. Pe aici vom avea normal. Aici vom pune minusul. Deci vom lega toate minusurile. Și acum haideți să vă fac și un test, să vedeți care este diferența. Da? Sunt puse în paralel încărcătorul rulotei cu încărcătorul acesta QLTech, puși în paralel. Ce se poate întâmpla? Ai, 2 secunde, 2 secunde. Haideți să vă arăt și vouă acum ce se poate întâmpla doar cu încărcătorul rulotei. Pac. Încearcă să pornească și intră în eroare. Încearcă să pornească și intră în eroare. Deci nicio șansă. Haideți să vedeți acum ce se întâmplă în momentul în care pornim acest încărcător. Vă arăt aici că a plecat să furnizeze curentul necesar. Și acesta nu mai intră în eroare. Deci face față cu brio, doar o să ne facem niciun fel de probleme. Am dat pe dezumificare acum. Să să dezumifice. Ok. Haideți să vedem. Avem aici și voltajul. Să vedem ce voltaj avem. Temperatură, voltaj. – 13 volți. 13 volți furnizează acest QLTech. Bine, în combinație cu jucăria cealaltă. Așa, aici avem 13,5 volți. Pare, nu se vede pe filmare mare lucru. Și acum mai departe la acest QLTech am legat și acest invertor. Opa! Da. Ne oprim muzica. Consumă această mică panoramă. Pentru prima pornire, normal, când da, cam astea sunt. Când voi termina totul de montat, o să vi le prezint din nou pe toate. Evident,
această jucărie aș vrea să o pun pe aici pe undeva. Ceva de genul, fie mai sus, fie mai jos. Vom vedea la momentul oportun pe unde să le punem. Nu uitați, dați și un like. Vom revedea.